Salutare, oameni, și bine v-am regăsit la un nou episod cu Fotbal 2020. Eu sunt echipa cu Dramă FCSB. Hai să vedem cum jucăm. Eu sunt în albastru, da? Sunt în albastru. Și vreau și până acum e 1-0 pentru mine. Să vedem și noi cum jucăm. Așa, da? Putem să dăm alunecări și fault. Uitați. Vedeți? Dar noi am dat fault că nu vreau să dau fault. Așa să dai gol. Bine. Eu am și punctaj mic la stele. Adică câte stele are echipa. Da. Știi? E greu să joci, da. E destul de greu pe FIFA 20. Bine, nu joc pe consolă, eu joc pe tabletă acum. Se vede, se și vede cu ochiul liber că joc pe tabletă. Mama, ce-a dat ăla. Nu mai vedem lelorile, ok? Bă, de ce trebuie să dau așa de tare? Ce asta? De ce am dat așa? Aha. Am dat pe A atunci. Și nu trebuia să dau pe A. Când dau pe A, dau șut. Un fel de șut, să zicem. Deci, ca să știți, eu sunt ăla cu corona sus. Auzi, eram să zic coronavirus. Așa, s-a terminat repede. Am terminat meciul. 1-0 pentru mine. Uite, eu o să mă pun în roșu și ăștia o să se pună în negru. Hai să vedem. Joc pe o cupă, nu știu pe ce cupă joc. Ce? Aolo! Hai să dea ăștia iarăși. Așa. De ce dau A mereu? Nu înțeleg, aveam o șansă atât de bună să fac un gol de... Hei, nu-i corect. A fost, a trecut. Nu, deci trebuie să dau faulturi. Neapărat. Deci dau faulturi, dar nu mie... Da. M-am cam enervat puțin. Așa. Hai că acum de ușor îți mai e să dai pas ușor acum. Înainte dădeai prea tare, acum prea ușor. Na. De ce să zici? Nu? Am jucătorii. Andrei Dițu, cum o cheamă pe mine, Alexis, Stevino, da? Ăla cu păr lung e Kevino. Nu. Ăla în 11 e cel mai bun, ăsta care joc eu acum joacă foarte bine. Cu el știu să joc. Cu el știu să joc foarte, foarte bine. Și vă recomand, dacă aveți jocul ăsta, oricum nu o să aveți echipa mea. Pentru că echipa mea e de 5 stele. Știți? Și eu zic acum contra unul de 3 stele, cred. Da, de 3 stele joc. A fluierat. Așa. Hai să vedem cum facem. Sunt calm. Dacă e ceva, trebuie să mă calmez. Da? Mi-a dat gol. Mă enervează.
Încercăm și noi să dăm un gol sau ceva, sau ce facem? Mă enervează. Așa, ia mingea. Ia-o. Du-te. E greu să joci, mă, jocul ăsta. Gata, acum m-am supărat. M-am supărat. Rău. Așa, hai să jucăm calm. Haideți. Gol! Este 1-1. Am dat gol. 11 a dat. Nu știu, mă, cum îl cheamă. Nu știu cum îl... Cred că putem vedea ea. Stați puțin. Stai puțin, că da, să punem așa. Imediat. Cum îl cheamă, mă, pe ăsta care... Ia. Nu mai îmi pasă. Hai să vedem cum jucăm. Dar nu pot să cred că fix atunci am dat gol. După ce mi-au dat aia gol câteva minute sau 8 secunde chiar. Și na. Asta s-a întâmplat. Am dat gol și e destul de bine când am dat gol. Nu? Măcar am scăpat și eu de o grijă. Măcar acum nu mai e pe calea să câștige. De eu vreau cupa aia bună. Cupa bună. Ar vrea să o trăiesc. Da, este, am recuperat-o. Am recuperat-o, dar e bine că am recuperat-o, că era destul de aproape să dea un gol. Hai să vedem noi niște... Trebuie să dăm noi aici, o să dăm noi niște setări. I-am dat acum pe... N-am dat pe easy, am dat pe hard să jucăm. Știți? I-am dat pe hard să jucăm. Hai să vedem. S-ar putea să continuăm meciul sau știți ce s-ar putea să se întâmple? Sau să dăm o penaltiuri, să vedem care dă. Dar eu cred că penaltiuri. Eu tot cred că penaltiuri dăm. Voi ce credeți? Că o să continuăm alt meci la fel? Adică eu contra echipa asta? Sau continuăm? Sau dăm penaltiuri? Eu zic că dăm penaltiuri. Nu? Așa zicea eu. Că ar da penaltiuri ai mei. Știi? Auăi! O luăm noi, vedeți cum am luat-o? Asta e o metodă să luăm mingea. Dar a doua metodă e să dăm prin alunecare, adică să fim... Uite, vedeți? Că ne pune pe penaltiuri. Vedeți? Vedeți cum am zis eu că ne dă pe penaltiuri?
Haide, dă. Gol! Unde mă dă ăsta, mă? Aș, mi-a dat gol. Acum hai să dau eu gol iar. Mamă! Da! Gol! Bravo! E destul de greu, să știți, să aperi în jocul ăsta, dar... Și peste. Mamă, cred că pretind că o să câștige. Pretind chestia asta. Am câștigat? Am câștigat! Este! Am luat! Nu cred! Eu sunt în alb. Nu! Eu sunt în alb. Ăștia sunt în roșu, da? Să vedem dacă jucăm bine meciul ăsta, dacă nu jucăm bine meciul ăsta, da, știți? Așa, dăm aici. Dăm la asta 11. Vă arăt eu cum se cam joacă. Cum se joacă jocul. Uite, B-ul e să dați pase. Da, A-ul e să dați șutul, v-am zis, în timpul parcursului. Iar C-ul este șut, dar pe sus. Gol. Gol frumos de... Nu știu de cine, dar cine a dat golul? 11? Da, ăsta, care are numărul 11 pe spate, care ziceam eu că nu știu cum se numește. Știți? Așa, hai să vedem cum o mingea. Ia să vedem. Așa, avem out. Așa, ok? Dăm la ăsta negrăț. Dar, ne-a luat mingea. Dar acum încercăm noi să o luăm, da? Prin metoda care am luat-o. Mergem așa, piept, adică, cum se zice, piept în piept, adică ne ducem unul la altul, adică eu mă duc la ăla, adică mă duc la om și iau mingea așa. Uite așa, piept în piept, ai văzut? Așa se mai zice la fotbal, da, știu că nu știți, dar eu știu pentru că am uitat pe internet. Așa e o proleclă, dar nu știu eu prolecla asta. Nu știu. Dar pe internet știu. Eu așa inventat. Încă nu. Madrid. Ei, în ce limbă vorbesc. Știu asta, dar gol, iar. Nu știu eu viața lor. Adică, nu? Iarăși gol, nu pot să cred, 2-0 pentru mine. Așa. Și așa. Așa, da?
Haideți să vedem și noi ce putem aici. Așa. Ah! Îmi da cu exteriorul fix în auto. Așa. Deja am prins-o. Am prins mingea, am luat-o. Am prins ideea. E bine că am prins ideea cum se ia mingea. Gol! 3-0. Nu cred. Deja 3-0. Nu cred. 3-0. Oh my god. Adică, oh my god. Niciodată n-am avut așa de mare scor. Așa de mare scorul la joc. Că l-am de acum două luni, jocul ăsta. Scuzați-mă, acum 2 săptămâni. L-am de acum 2 săptămâni. Acum 3 luni a venit 2020. Deci, nu. Mamă, cum am driblat pe ăla acolo. N-am că pot să fac asta de unul singur. Haide, du-te primul la minge. Așa. E pe cale să ajungă 4-0. Am luat mingea. Așa. Așa. Și offside. Dacă s-a terminat miciu. Așa de repede. Nu? Mă gândeam eu, cum s-a terminat, mă? Fault. Cartonaj galben pentru... Deci mai întâi dăm pas ca să nu riscăm. Ca să dăm peste poartă sau chestii. Dăm la asta. Niciodată nu o să mai dau la ăla. Am prins și ideea. Și am câștigat. Da, și cam asta a fost episodul. Și pa, pa!